Dumnezeu adevărului unii ale sus și anume cu Fiul Tău și Duhului Tău cel Sfânt, una peste robul Tău acesta, Ioan Eric, care s-a împrăștiat ca să facă pe numele Tău Iesus și am impresia sau facă ceva de nume. A zis de nume atunci? Da. Dacă vă doriți de nume. Da, care ne botez. Fabian să fie. Fabian. Da. Deci Ioan Eric Fabian, da? Da. Dacă vreți, deci nu, dar acum mi-a adus aminte. Da. Numele Tău, Doamne Dumnezeu, adevărul și unul Fiul Tău și al Duhului Tău, Sfânt, un ale robul Tău acesta, Ioan Eric Fabian, care s-a împlinit să facă pe Dumnezeu Tău Iesus și a stăpânit sub acoperământul aripilor Tale, depărtează la dânsul înșelăciunea cea veche și umple pe el de credința cea într tine, de nădejde, de dragoste, ca să cunoască că Tu ești unul Dumnezeu adevărat și unul născut este Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău cel Sfânt. Dă-i lui să umble în toate poruncile Tale și le plăcute Ție să păzească, că de va face omul acesta viu atât în plânsele. Scrie-l pe dânsul în cartea vieții Tale și umple și împreună cu turma moștenii Tale ca să preasluvească de dânsul numele Tău cel Sfânt și al iubitului Tău Fiu, al Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău de viață făcător. Să fie ochii Tăi cuvânt totdeauna cu mine spre El și urechile Tale să asculte glasul de Tine, veselește în temul Lui și în tot neamul Lui, ca să mărturisească Ție, închinându-se și slăvind numele Tău cel mare și prea și înalt, că te laudă pur la toate zilele vieții Tale, că pe Tine te laudă toate puterile cerești și a Ta este slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și puterea și vecii vecii Tale. Domnul este măritos, Doamne, ești iartă pe tine, diavole, Duhul cel ce a venit în lume s-a fărușit între oameni, ca să surpe tiranii, așteptați pe oameni să-i păzească pe lemn cu târnetele pătrunși și a venit soarele întunecându-se și pământul clătinându-se, mormintele deschizându-se și trupurile sfintele spunându-se, care a zdrobit în moartea pe moarte și a suplat cel ce avea să prindă morții, adică pe tine, diavole, și cu numele lui Dumnezeu care a arătat pomul vieții și a rănit mici și sabii de foc, se întâmplau de străjuiau. Cu tremurul se depărtează, căci te jur cu numele aceluia care a umblat pe aripi, pe uscat, ca pe valul mării și a căat vipul vânturilor, a cărui căutătură seaca adâncului și groază lui topește munții, ca acela și acum spune că se prin noi, temete și te depărtezi la ziua aceasta și să te întorci. Nu este ascuns în el, nu se învățută pe nici să lucreze împotriva nici dimineața, nici ziua, nici dimineața, nici amiază. Și că tu în iadul tău până în ziua cea mare gătești de cății. Temete de Dumnezeu cel ce șade pe rubimii și caută spre adâncul de gări cu tremură. Îngerii, arhanghelii, scaunele, domniile, căpătorile, serafimii, cei cu câte 6 aripi de care se cutremură cerul pământului, marea și toate câte sunt în ea. Ieși depărtează la cel ce însemnat noul ales ostaș al lui Hristos, Dumnezeu nostru, că te jur cu numele acelea care umblă pe aripile vântului și pe fațe, pe îngerii săi Duhul și pe Sfântul sau de pare de foc. Ieși depărtează la zidirea aceasta cu toată puterea ta și cu toți slujitorii tăi, că s-a plasat numele tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci. Amin. Eu glumit de prea Tatălui și eu glumit. Eu să spui crezut dacă ți lumânare, da? O știi, da? Cum îl știe? Glumesc. Nu. Mulțumesc data atunci, mă. Mulțumesc de 3 ori. Dumnezeu cel Sfânt și Înfricoșitor și Slăvit, Cel ce este în toate lucrurile cu sfântăria ta, ne-a ajuns și ne păsuți până mai înainte te-a rânduit ție, diavole. Te de asta muncii de veci prin noi, nevrim și robii lui, îți poruncește ție și la toată puterea cea împreună cu tine lucrătoare, câte să te îndepărtezi la nou însemnat cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, jute, dar într-o vicline și necurate, și spurcate și urâte și duhurile străine cu puterea lui Hristos Iisus, care are toată puterea în cer și pe pământ, cel ce a zis Duhului tău mușchi și surd, ieși din nou și de acum să nu mai intri în plâns, du-te și cunoaște puterea ta, cea de șarte, că nici peste fort n-a avut stăpânire, adu-ți aminte de cel ce ți-a poruncit ție. După cererea ta să intri în turma lor, temete de Dumnezeu.